partea a doua în care încercăm să descoperim ce naiba este cu entitatea aceea. Nu știu ce naiba am să nu înjur, dar iar vreau să mă duc la baie. Cred că sunt un pic cam nebună cu baia, așa că o să las filmarea efectiv aprins. Și na, stai să mă duc într-un loc, habar nu am. Mă plimb și eu pe aici o să stau până când o să mă reîntorc de la baie. Repară pielea uscată și întărește bariera pielii. Snow, Nivea Repair and Care. Hai să am revenit. Ce-i cu asta aceasta? Bro. Bă, se face mate, hai. Bro, ce s-a întâmplat aici? Ce cu stau de pe mine? La mine. Ei, bun și asta. Fugi, că am zis că sunt... Gata, am și murit. Ei, ce tare. Așa m-am băgat și lăsam și mi-a apărut o reclamă. Da, nu am ce să fac. Uitați, scumpa, am și entitate proastă. De unde? Ei, entitatea asta e cam proastă. Apa e entitate. Proastă entitate. Cine? Bro! A? Tu! You. Hai, fă. Hai. Cine cea mai proastă entitate din lume? Tu ești acolo ta, tu ești Hai, Dar poți să-mi spui care este numele tău adevărat? Alo, bro! Eu sunt moartea.
așa ai Silent? Cum ești ai Silent? Cum naiba ești ai Silent tu? Hei! N-ai cum să fii Silent. N-ai cum să fii ai Silent, dragul. Aha! Bro! Mirar, mai. A fost fatalist. E un prost. Ai creativ. Operator. Păi, mă țin o care am mă creativ și nu mă creativ. Îți spui, mă. Trebuie să plec. Bra! Trebuie să plec. Te rog. Ei. Uite, vreau încoa un pic. Să te arăt că numai cu scumpa noastră hartă. T arm. Elster. T arm. Și aici s-a terminat Castle Royale Silent. Pa, pa! Sper că v-a plăcut.